Bun, al doilea pas. Pe vârf. Cine știe? 4. Poftim. 3, 4. Jos îndoiam genunchii, da? 3, 4. Jos. Foarte bine. Mai departe. Cine știe? Zi. 1, 2, 3, 4. Foarte bine. 2, 3, 4. Bravo. Cine mai știe? Ce făceam cu călcâiul? Și mâinile? Unde le puneam? Foarte bine, bravo. O mână sus, una jos. Apropiat. Mâinile în șold și schimbăm direcția. Una sus, una jos. Apropiat. Și apoi ce făceam? Ne întorceam față în față, 2 câte 2. Dani, vrei să dansezi cu el? Bine. Dansezi eu, bine, da? Nu, dansezi violin. Vorbesc eu. Da? Și ne jucam, da? Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, încă o dată, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Braț la braț. Stop! Nu alergăm, am spus, da? Rămânem braț la braț, am spus că sărim, căpăim, da? Ia să vă văd. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stau. Față în față,